95. Așa, acolo. 95. Deci îi zici, bă, Băneasa Ground Ei Mike. zi deja să mă așteptăm. Eu știu cât ori întârzia cu fișa asta. Nu, mă, că trebuie să vină. Da? Băneasa Ground Mike Delta. La grele a aprobat pornirea motorului. Pornirea motorului pentru un zbor VFR, Îi dacă le explic eu unde întreabă, mergem. Poți să-i și spun direct dacă vrei. Craiova. Așa, În Strejne. Da, Strejne. Băneasa Ground, Yankee Romeo, mai Delta Alpha, la grele, vă spune bună ziua? Delta Alpha, la grele, vă ascult. Mai Delta Alpha, aprobați pornirea motorului în zbor VFR, Craiova și oprire la Strejnic. Se aprobă pornirea QNH 1013 milibar, temperatura 1-2, vântul cam, direcția 07. 07 cu 1013. Îi repet eu acum. Ziua. Mai Delta Alpha, QNH 1013 la 07. Ia vezi, bagă 1013. Transport 105, ia? 14, 13. Transport 105, go ahead. Așa, când vine carnetul. CTOT for you, 1440. Pornim acum sau să vină Acum carnetul? să-l încălzim tot. Atât. Ăla e ok, îi dau un pic de puțin pompă? și la pompă, da. Dar bagă-i amândouă așa. Hai. Pitere! Pornim? Hai. A, trebuie să... Stop. Ia să punem asta aici. Și ăsta. Un pic așa. Ha. Bun. Toate sunt oprite astea.